Ok. Dar să mă filmezi sus, să-ți Da. Nu spui când e gata. Puteți începe. Hai, bună dimineața și bine v-am găsit. Numele meu este Achimescu Nicolae, delegat atestat de către Columba, în urma examenului. Astăzi ne aflăm în localitatea Chedainai, în care județul Neamț organizează primul maraton extrem din sezonul 2025. La start avem 6.000 de porumbei, împreună cu județele Iași, județul Bacău, județul Vaslui. Toate cele 4 autospeciale sunt pe locul de lansare. O să luăm un cadru cu zona din care o să urmeze să lansăm porumbei și începem citirea sigililor pentru a pune porumbei în libertate. Prima mașină, Argeș 19 PYY. Vaslui, scuze. Prima mașină, Vaslui 19 PYY. Primul sigiliu, 150275, 150276, sigiliu central 150277, 150278, 150279, 150280. Trecem și pe partea cealaltă. 150262, 150261, 150271, sigiliu central 150272, 150273, 150274. Prima mașină au fost citite sigilile, trecem mai departe. Mașina de la Bacău, Argeș 88 Jean. Unu 46696, 146695, 146694. Hai să luăm și centralul. 0115947, 146693, 146692, 146691, 146700, 146699, sigiliu central 0115948, 146698, 146697. Trecem la mașina domnilor de la Iași, Iași 80 NID. Prima dată avem remorcuța. Treisprezece 56 22, 13 56 15, 13 56 17, 13 56 16, 4 avem pe partea de alt. Să nu scăpăm vreunul. 13 56 26, 13 56 25, 13 56 23, 13 56 24. Aceasta a fost remorcuța.
Trecem și la mașină. Iași 38 por. Hai să luăm pe partea asta, că tu suntem aici. 135620. 135619. Sigiliu central 135627. 135629. 135621. 135628. 135613. 135614. 135632. Sigiliul central acum. 135633. 135631. 135618. Trecem la ultima mașină, care sunt și organizatorii. Neamț 12WEK. Galbenă și frumoasă, precum soarele care a răsărit și ne așteaptă, și el pe noi și noi pe el. 104081. 104071. 148680. 104354 este sigiliul central, se observă. Continuăm cu 148679. 148678. 148677. Mai filmăm numărul o dată. Neamț 12WEK. Trecem în partea stânga mașinii. 148676. 148675. 148674. Citim și centralul. 148732. 148673. 148672 și ultimul sigiliu 148671. Mașinuțele sunt pregătite, șuruburile desfăcute, soarele ne așteaptă și vă transmitem mult succes tuturor celor care participați la primul maraton din sezonul 2025 din Lituania. 6.000 de porumbei la startul acestei etape. Punem trepiedul și dăm bătaie. Vă prezentăm și ora imediat. Să montăm instalația. Ia crăcânează-l, șef. Îl pui mai sus, nu? Vrei mai sus? Nu vreau. Nu vreau, nu. Lasă-l, lasă-l. Lasă-l că n-avem aici. Eu zic că e perfect. Haideți să luăm un cadru cu ora. Este acum ceasul și 53, 4.53. La 4.55 punem porumbei în libertate. Multă baftă și mult noroc, să zic așa.
Porumbei a fost lansat cu succes. Mult succes la tuturor. La revedere!